Pace tuturor! Astăzi aș vrea să medităm la unul dintre personajele mele preferate din Biblie, la Neemia, unul dintre cele mai fascinante și inspiratoare personaje din Biblie, pot să spun. Este un exemplu de lider folosit de Dumnezeu în vremuri grele pentru poporul Israel. Vedeți, din cauza păcatului său, poporul Israel a fost pedepsit de Dumnezeu și trimis în robia babiloniană. Ierusalimul a fost distrus, iar templul a fost ars. Din Ierusalim au rămas doar niște ruine, niște mormane de moloz. Dar după 70 de ani de exil, Dumnezeu a pus în inima poporului evreu dorința de a se întoarce înapoi în țara lor, în Israel și în Ierusalim. Doar că atunci când s-au întors, au găsit un Ierusalim tot așa cum l-au lăsat atunci când au plecat în exil, un Ierusalim în ruine. Iar un om cu numele de Neemia află despre situația tragică în care se găsea atât țara, cât și poporul care au plecat din Babilon înapoi în Israel. Să citim din Neemia, capitolul 1, de la versetul 1 la versetul 4. Istorisirea lui Neemia, fiul lui Hakalia. În luna Chisleu, în al 20-lea an, pe când eram în capitala Susa, a venit Hanani, unul din frații mei și câțiva oameni din Iuda. I-am întrebat despre iudeii scăpați care mai rămăseseră din robie și despre Ierusalim. Ei mi-au răspuns: cei care au mai rămas din robie sunt acolo în țară, în cea mai mare nenorocire și ocară. Zidurile Ierusalimului sunt dărâmate și porțile sunt arse de foc. Când am auzit aceste lucruri, am șezut jos, am plâns și m-am jelit multe zile. Am postit și m-am rugat înaintea Dumnezeului cerurilor. Acum, trebuie să înțelegem că Neemia era paharnicul regelui Artaxerxe, cum citim în capitolul 1, versetul 11 sau în capitolul 2, versetul 1. În final, a fi paharnic însemna că ai o funcție foarte importantă, indiferent în ce regat ai fi avut această slujbe, dar Neemia era paharnicul unuia dintre cei mai puternici regi de pe pământ din acea vreme. Un paharnic trebuia să guste din vinul pe care urma să-l bea regele înainte ca acesta să-l bea, să se asigure că regele nu ar fi fost asasinat prin o travă. Un paharnic era un om de mare încredere de al regelui, un om de caracter și un om loial regelui pe care îl slujea. De asemenea, ar fi fost o persoană care era în mod constant în prezența regelui. Nu doar atât, un paharnic avea și rol de consilier sau sfătuitor al regelui. Ar fi fost un om înțelept și un om cult, iar regele adesea ar fi apelat la sfaturile sale, mai ales că paharnicul se afla așa de des lângă el. Deci, Neemia era paharnicul regelui Artaxerxe, unul dintre cei mai puternici regi ai vremii sale, care conduceau probabil cel mai puternic regat sau imperiu din acea vreme. Cu alte cuvinte, Neemia era un om de carieră, avea o viață bună, o funcție dintre cele mai puternice din regat, dar totuși acest om avea o inimă deosebită, credincioasă lui Jehova, Dumnezeul lui Israel, și care nu și-a uitat poporul din care făcea parte. Și când a aflat vești de la Hanani, fratele său, despre situația critică în care se afla poporul său, poporul evreu, când a aflat despre situația critică în care se afla Ierusalimul, Neemia nu rămâne indiferent, nu rămâne rece, nu se face că nu aude veștile rele, nu se bucură de situația poporului său, ci Neemia este mișcat, a stat jos, ca și cum l-au lăsat puterile, a plâns și s-a jelit multe zile, adică a fost extrem de mișcat de durerea poporului său, a avut o inimă sensibilă pentru cei în necaz și pe urmă s-a dus înaintea lui Dumnezeu cu post și rugăciune. Și cred că acesta este un prim lucru care îl învățăm despre Neemia. A fost un om al rugăciunii și al postului, iar din felul cum se roagă în următoarele versete, înțelegem că Neemia avea experiență cu rugăciunea, nu era un novice, un începător în ceea ce privește postul și rugăciunea. Neemia nu pare că s-ar fi dus atunci pentru prima dată înaintea lui Dumnezeu, nu, ci mai degrabă Neemia pare că era un veteran al rugăciunii, un om care avea o relație personală cu Dumnezeu, știa cum să caute fața Domnului, știa unde îl găsește pe Dumnezeu, știa că Dumnezeu este aproape de cei cu inima zdrobită, de cei ce se smeresc înaintea lui, și Neemia s-a pus pe rugăciune și a mijlocit înaintea lui Dumnezeu pentru poporul său și a cerut lui Dumnezeu să-i dea trecere înaintea regelui. Și ce se întâmplă? Dumnezeu îi ascultă cererea și când se ivește momentul și Neemia se află în fața regelui Artaxerxe, regele a văzut tristețea de pe fața lui Neemia și l-a întrebat de ce este trist.
Iar în acel moment, Neemia, chiar dacă a fost cuprins de frică, a arătat curaj. Și acesta este al doilea lucru pe care îl învățăm despre el. A fost un om curajos, îndrăzneț, care atunci când Dumnezeu i-a deschis o ușă să vorbească cu regele pentru a face bine poporului său Israel, s-a folosit de această oportunitate, cum vedem în capitolul 2, de la versetul 2 la versetul 8. Și nu doar atât, dar Neemia a arătat și viziune, a fost un vizionar, o altă calitate esențială pentru orice lider. A cerut regelui, fiți atenți, în urma rugăciunii, i-a cerut regelui să-l trimită în Iuda, să-i dea acces la resurse materiale ca să construiască Ierusalimul și templul, și a mers la Ierusalim. Dar dușmanii lui Israel nu s-au bucurat când au văzut pe Neemia că vine să facă această lucrare de reconstrucție, cum citim în capitolul 2, versetul 10. Sanbalat, Horonitul și Tobia, slujitorul amonit, când au auzit lucrul acesta, nu le-a plăcut deloc că venea un om să caute binele copiilor lui Israel. Uitați cum îl vedeau dușmanii lui Israel pe Neemia, ca un om care caută binele copiilor lui Israel. Ce compliment frumos! Îl vedeau pe Neemia ca fiind preocupat să facă bine neamului său, în contrast cu Sanbalat și Tobia, care erau preocupați doar să facă rău poporului lui Dumnezeu. Mă gândesc la Domnul Iisus și citim în Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 10, de la versetul 37 la 41. Acolo citim: știți vorba făcută prin toată Iudeea, începând din Galileea, în urma botezului propovăduit de Ioan, cum Dumnezeu a uns cu Duhul Sfânt și cu putere pe Iisus din Nazaret, care umbla din loc în loc, făcea bine și vindeca pe toți cei ce erau apăsați de diavolul, căci Dumnezeu era cu el. Noi suntem martori a tot ce a făcut el în țara iudeilor și în Ierusalim. Ei l-au omorât, atârnându-l pe lemn, dar Dumnezeu l-a înviat a treia zi și a îngăduit să se arate nu la tot norodul, ci nouă, marturilor aleși mai dinainte de Dumnezeu, nouă, care am mâncat și am băut împreună cu el după ce a înviat din morți. Domnul Iisus, într-un mod similar ca Neemia odată, a venit la poporul său ca să-i facă bine și să-i facă doar bine. De aceea a propovăduit împărăția lui Dumnezeu, de aceea i-a chemat pe oameni la pocăință, i-a vindecat de boli, i-a eliberat de demoni, i-a iertat păcatele și totuși poporul la care a venit l-a dat la moarte. Dar acesta a fost planul lui Dumnezeu, ca Fiul Său să moară pe o cruce în locul tuturor celor ce cred în El și ca toți cei ce cred în El să aibă viața veșnică și să nu moară. Neemia a mers în Ierusalim să restaureze zidurile fizice ale Ierusalimului. Aceasta a fost misiunea lui, dar Domnul Iisus s-a dus în Ierusalim ca să moară pe o cruce și să restaureze relația frântă de păcat dintre poporul Său și Dumnezeu și în final să restaureze relația dintre orice om și Dumnezeu, indiferent de naționalitate. Singura condiție este să te încrezi în harul Domnului Iisus, să-ți pui încrederea pentru mântuirea sufletului tău doar în ce a făcut Domnul Iisus. Mă rog să faci acest lucru, ca relația ta cu Dumnezeu să fie o relație vie. Și nu uita, te aștept duminică la ora 10:30 dimineața pe strada Conac, numărul 39, în localitatea Dumbrăvița, județul Timiș, la serviciul divin al Bisericii Sion. Ne poți contacta și pe bisericasion.ro. Fii binecuvântat!